eu sunt Neisa, iar astăzi am revenit cu un nou video și probabil ați văzut din titlu că acesta va fi turul camerei mele. A fost foarte cerut acest video, așa că m-am gândit să-l fac în sfârșit. Dacă vă place, nu uitați să-i dați un like și de data asta putem ajunge la 3000 de like-uri. Adică la celălalt mi se pare că am spus 2300 și am ajuns la 6000 și ceva. Am și un canal secundar pe care postez vloguri. Veți avea linkul în descriere. Dacă este prima oară când intrați pe canalul meu și vă plac videoclipurile mele, nu uitați să vă abonați. Cam atât voiam să vă spun, așa că haideți să începem. Ok, deci aceasta este camera mea. Voi începe de aici. Aceasta este ușa, apoi cum intri în dreapta este o lampă, este roșie. O am de mult timp, iar partea asta seamănă cu un copac, adică este un fel de trunchi de copac. Mi se pare super drăguță și mi-am agățat de ea gențile. Aici am pianul, iar pe el am pus acest felinar. Iar înăuntru am ouă de ciocolată. Iar deasupra pianului am aceste rafturi. Aici am o păpușă ciudată și suveniruri din Barcelona, Paris și Roma. Iar pe celălalt am un glob de Crăciun. Aveam 7 ani. Iar aici am câteva lumânări. Iar pe ultimul, cel mai mare, decorațiuni de Crăciun pe care le-am lăsat tot acolo, fiindcă nu știam ce să pun. Aici am o boxă, acel borcan din videoul anterior, o jucărie care nu mai merge, brățări, o bombă de baie, lumânări. Apoi să continuăm. Aici este fereastra, iar aici am o chitară. Cânt la chitară, în cazul în care nu știați. Iar aici sunt 3 tablouri pe care le-am făcut într-un video cu DIY-uri acum un an, cred. Nu, acum câteva luni. Iar aici am câteva sertare în care îmi țin machiaje, chestii random, cărți, caiete, etc. Deasupra îmi țin parfumurile și am aici o broscuță. E super drăguță. Și o oglindă și 2 lumânări. Ups! Acum o să trecem mai departe. Aici am biroul. Aici am scaunul, 2 sertoare cu cărți pentru școală. Aici am calculatorul, tastatură, mouse, câteva decorațiuni, creioane colorate, carioci. Iar aici în spate am marcare, creioane. Lângă sunt 2 suporturi pentru rujuri. Într-unul îmi țin oje, de fapt, iar într-unul rujuri. Și balsamuri de buze, glossuri. Aici am o oglindă în formă de elefant care e super drăguță, mie îmi place super mult. Și încă un DIY făcut tot de mine. Pensule și câteva cadele, se pare. Aici am orarul pe care ar fi trebuit să-l dau jos, fiindcă este vara acum și câteva poze. Iar jos este o cutie cu un ghiozdan de dulapul. Nu o să-l deschid, fiindcă ar fi ciudat să-l deschid. Da, și o oglindă. Acesta este patul pe care am perne. Îmi plac super mult pernele. Astea sunt din Pepco. Asta este din China. Minionul este din Noriel, fiindcă mulți m-ați întrebat de unde este, iar asta este din China. Încă am luminițele de Crăciun, nu știu de ce. Și le-am prins de mini raftul acesta, pe care am pus un tablou. Oh, și acesta este din același DIY și mai am încă 2 cu pozele mele. Sunt super vechi pozele astea, nici până acum nu le-am schimbat. Asta e ciudat. Mai am încă câteva lumânări. Pe urmă, lângă pat, am noptiera și am telefonul la încărcat, o lampă, 2 cărți, un ceas și un tablou. Pare super drăguț. Este de la Pepco, în cazul în care vă interesează. Acum, ultima parte este această mobilă pe care îmi țin fel de chestii. Am un tablou pe care l-am făcut eu, adică eu am pus pozele în el. Aici am 4 cărți, jurnalele vampirilor și o cameră peste. Iar aici am chestii super random, ochelari de cinema, baloane, un ou și un laptop. Aici am 3 cutii,
una neagră, una roz și încă una neagră. Și o mini bibliotecă. Și o mini bibliotecă. Acesta a fost videoul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like. Să ajungem la 3000 de like-uri. Share și abonați-vă dacă nu ați făcut-o deja. Iar noi ne revedem în următorul video. Pa!